Era un telecom și OTE, privatizat în telecom, în care domnul Cărătescu Pârnic nu a fost acceptat de membrii ARA ca și director. A fost adus din Polonia, Miroslav, astfel încât Telecom Mobile România s-a transformat într-un faliment răsunător care se cheamă Orange România Communication, adică Orange. Și Telecom Mobile cât mai supraviețuiește. Ați adun deputat. Ce păi domn? Aranjați un pic oglinda. În sus, în sus, în sus. Nu, în sus. Așa. Gata, atât. Neața. Domn deputat. Da. Da? Da, pă, cum? Da, da. Păi și nouă chile bună acum. Săptămâna de ieșire. N-au dat cu nimic. Și la fi acolo, știi cum voie pe Gheorghe Dorea, așa. Mi-a fugit toată. Mi-am fugit ușii. Dai ușor. Dai ușor cu lui. Dai mă.